Vietăți acvatice. Delfinul. Delfinul este un animal jucăuș, inteligent și foarte isteț. Se hrănește cu pești, crustacee și calmari. Delfinii au un organism fusiform, special adaptat la notul rapid. Uite, înnotătoarea codală este utilizată pentru propulsie, altfel spus, își face avânt, în timp ce înnotătoarele pectorale, împreună cu coada, îi oferă posibilitatea de a avea un control direcțional. Sunt foarte sociabili, trăiesc în grupuri mari, a câte 10-15 indivizi. Chiar dacă o perioadă mai mare de timp stă sub apă, delfinul trebuie să iasă și la suprafață pentru a acumula oxigenul necesar, exact prin acest orificiu din cap. Și atunci când iese la suprafață, delfinul poate sări până la o înălțime de 6 metri. Te-ai întrebat vreodată câți dinți are un delfin? Te ajut eu. Tocmai 100. Știi că delfinii nu pot respira în timp ce dorm? Din acest motiv, ei dorm foarte puțin, chiar și o dată la 5 zile. Să aranjăm piesele de puzzle. Caracatița. Corpul caracatiței are forma unui sac cu 8 brațe numite tentacule. Are un cioc dur precum ciocul unui papagal, pe care îl folosesc pentru a sfârma și mânca prada, și o gură cu fălci tari. Se hrănește cu pești, scoici, creveți și crabi. Caracatița trăiește în mări și oceane, de regulă la fundul oceanului. Este întâlnită sub diverse mărimi și culori. Deoarece caracatițele nu au oase în corpul lor, ele se pot strecura cu ușurință chiar și prin cele mai mici fisuri, fiind maestre în ceea ce privește evadarea. Să aranjăm piesele de puzzle. Balena. Balena trăiește în ocean. Trebuie să știi că există mai multe specii de balene. Balena albastră, cel mai mare animal de pe întregul glob, se hrănește cu ton și creveți. Cașalotul. Culoarea acestor balene este de obicei cenușie sau maroniu închis. Este o balenă cu dinți, își vânează hrana la adâncimi mari. Orca, numită și balena ucigașă, datorită fălcilor puternice și dinților lungi și ascuțiți. Se hrănește cu pinguini, foci, lei de mare, păsări marine, dar să știi că preferă tonul. Balena cococoașă iubește să sară în întregime deasupra apei în poziție verticală, pentru ca mai apoi să cadă cu un zgomot asurzitor. Se hrănește cu diferite specii de pești. Să
Să aranjăm piesele de puzzle. Căluț de mare. Chiar dacă arată diferit la formă, calul de mare este o specie de pește. Trăiește la adâncimi mari unde sunt foarte mulți corali. Se hrănesc cu ierburi din mare și mici crustacee, precum și cu țânțari. Știi cum se deplasează calul de mare? El se prinde cu coada de alge. Interesant! Toți căluții de mare își pot schimba culoarea corpului în funcție de mediul în care trăiesc. Corpul nu este acoperit cu solzi ca la ceilalți pești, ci prezintă anumite formațiuni osoase puternice. Calul de mare înnoată în poziție verticală, înclinându-și corpul în funcție de direcția pe care dorește să o urmeze. Denumirea lui provine de la aspectul pe care îl are. Mai bine spus, capul se aseamănă cu cel al unui căluț, având un bot alungit. Ochii se pot mișca independent unul de celălalt. Să aranjăm piesele de puzzle.